Te salut, eu sunt Cătălin și pentru că se apropie Paștele, aș vrea să-ți prezint câteva produse care s-ar putea să-ți placă, câteva decorațiuni și produse specifice acestei perioade. Hai cu mine să vezi despre ce e vorba. Bun, și vreau să începem cu acest produs. Este o decorațiune formată din 3 straturi. O decorațiune ce simbolizează mormântul gol, cu textul "Nu este aici, a înviat". Decorațiunea vine cu 2 lumânări LED, iar pe întuneric sau lumină scăzută se vede foarte fain. Oricum este accentuată zona mormântului gol. Ok, și acum să-ți arăt o altă decorațiune, tot așa cu lumânare LED. Este simbolizată scena drumului crucii pe ambele părți. E o decorațiune destul de mică, dar foarte drăguță și cu semnificație. În același stil găsești la noi pe site și cu crucea învierii. Este o scenă foarte faină. Poți vedea produsul la noi pe site pe gift.ro. Ok, deși nu promovăm asta și sărbătoarea Paștelui nu este despre iepuraș și ouă roșii și așa mai departe, știm că sunt anumite produse care se cer în perioada asta și da, trebuie să fim și puțin comerciali. Așa că am făcut un iepuraș, tot așa cu lumânare LED, o decorațiune formată din 3 piese, tot așa lumânare LED, un suport pentru floare și acei 2 iepurași, plus tăvița și încă o decorațiune pentru casă pe aceeași temă. Ok, acestea au fost câteva dintre produsele noastre. Pot fi o idee foarte bună de cadou, o decorațiune pentru casa ta în această perioadă. Îți recomandăm produsele creștine cu mesaj. Nu uita de adevărata semnificație a acestei sărbători. Nu sunt ouăle, nu este iepurașul de Paște, ci este Hristos care a venit și a murit și a înviat pentru noi. Ok, poți intra pe edugift.ro, acolo vei vedea toate produsele astea pe care le-am prezentat și nu numai, mai avem câteva produse în această categorie, așa că te așteptăm acolo.